O să tai chestia asta. Trebuia înainte, dar n-am avut. N-am știut exact cât să tai. Haideți să o lipim cum trebuie. Că în zona asta văd că nu s-a lipit. Ok. Ok. Perfect. Iar pe partea asta la altă, haideți să vedem ce avem. Am ori asta, ori cealaltă. Ar merge asta sau asta cu buline? Că nu știu dacă mai am o alta cu flori. Oh, ba da, mai am. Am uitat că mai am și astea două pe care tot de la Kik le-am luat. Acestea. Care ar merge? Asta ar merge să decorăm pagina. Că e mai micuță. Iar asta, cred că asta o să o și pun. Pentru că e așa cu multe culori. Și vine ok. Ok, și asta o să o tai de aici. Asta verde o să o las așa în sus. Oh, ce mă bucur că mi-am adus aminte. Că practic le luasem degeaba. Dacă nu le foloseam. Bine, degeaba nu, dar chiar le-am luat special să le folosesc în jurnalul ăsta. Ok, o să încep să le așez că apoi se usucă lipiciul ăsta. Ok. Nu știu dacă sunt în cadru, sper că sunt. Ok, și ultima. Oh, eu zic că arată superb. Nu? Ce ziceți? Se pare tare drăguță. Și pe pagina asta, aici pe partea de jos, aș putea să pun margaretele astea albe. E cam prea mult? Dar eu zic că nu. Să decorăm așa. Nu? Ar veni la fix. O, da. Sta să vedem până unde tai. Tai până la asta. Perfect. Da, aș folosi lipiciul ăsta mai mare. Da. Cu din ăsta mai mare că vreau să pun numai pe mijloc. Nu, până la urmă nu e bine cu ăsta mare. O să lipesc aici așa. Și îl pun așa. Oh, perfect. Oh, da. Eu zic că e superb. Nu? Ce părere aveți? Să-mi ziceți dacă vă place sau nu. Era ceva care nu era decorat pe aici. Ok. Și asta ar fi prima pagină, numai că o să fac astea, iar înăuntru aici nu am. Înăuntru nu am nimic. Ar trebui și o pagină din asta să decorez. Să-i pun o chestie, ceva, o chestie, da. O bandă. Are tot așa, o din asta cu mărgele, așa, cu mărgele, cu margarete. Cred că da. Unde e foarfeca? Ok, numai că aici o să pun pe pagină și o să pun cu ăsta subțire, că nu. Ăla gros e prea mult, curge prea mult și nu.
reușesc să controlez atât de bine. Așa, și să lipim. Ok. Perfect. Și asta o să o las deoparte că o să o pictez mâine. Altceva, haideți să vedem mai repede, mai pe repede, înainte. Aici mai vreau să pun altceva. Am șervețelul ăsta. Sincer, săracul a ajuns într-un mare fel. Ăsta cred că l-aș face un pochet aici, dar pocheturi și alte chestii după. După. În chestia asta. Aici am decupat, am tăiat dintr-o perdeluță niște mărgăritar, nu mai venea cum îi zice, și mă gândesc să o prind aici, dar aș scoase-o, aș putea să o cos chestia asta să rămână în sus așa, dar aici în partea de jos aș tăia după chestia asta să o și tai. Și atunci o scot să o cos chiar din de la prima pagină. Și asta va fi ca și poți să scrii lucruri și să ascunzi, să acoperi cu această perdeluță. Ok, iar aia o să o folosim poate tot în jurnalul ăsta sau în alt jurnal, o să văd. Da. Deci asta o să o scot, prima pagină, asta știu că e prima pagină și că o să o fac acolo, sau aș putea, pentru că asta deja are chestia asta, aș putea să o fac aici, pe cealaltă parte, și eventual să acopăr aici cu ea. Aici sau înăuntru. Cred că ar arăta bine înăuntru, în porțiunea asta. Și atunci asta ar ieși deasupra. Iar aici, aș avea și aici ceva. Să fac așa, nu. Nu, pentru că e mult prea mult, dar am chestia asta. Chestia asta ar merge ca și un pocket. Dar nu aici. Aici nu cred că mai fac nimic. Ok, asta o să scot și pe asta să o scos. Apoi, aici nu, acesta este ăsta. Aici deja am pus. Ok. Chestia asta. Asta este, astea două sunt mult prea flimsy ca să pun ceva. Sau ar merge asta. Ca și pocket aici. Dar nu aș scoase-o. Parcă n-aș scoase-o. Adică, e bine. Ar merge așa. Și să bagi lucruri aici așa. Și atunci aș lipi aici și aici. Sau cum să o lipesc ca să... Nu vreau nici să iasă în afară, în zona asta. Să lipesc aici, așa. Ok. Cred că o să o lipesc acum direct, ca să nu mai stau. Uai, deci lipiciul ăsta face toți banii. Andreiuța mea dragă, super mulțumesc pentru el. Ok. Iar în partea asta o să fac aici pe margine. Numai că nu știu exact cât va fi de înalt, dar cred că e de ajuns. Vedem dacă mai trebuie.
mai dăm. Ok. Și va veni aici așa. Ok. Să tăiem atișoarele astea. Perfect. L-am pus și pe asta. Acum ar veni asta. Să vedem. Mai găsim ceva să coasem pe aici. Aș mai avea chestia asta. Au, aș avea asta. Haideți să vedem. Asta aici. Aici. Oh, și ăsta trebuie să-l scot. Pentru că mâine. Da, asta. Oh. Ok. Aici. Am zis că nu mai pun nimic. Dar pentru că se lipește chestia aia. Aș putea. Sta să vedem care ar merge. Aș putea să prind asta cu eventual o agrafă din aia. Și atunci nu s-ar mai lipi nici de asta. Ok, deci asta o scot și o pun deoparte. Vedem apoi cum decorăm. Cred că la asta, poate pe margine aș mai pune tot așa niște margarete din alea. Dar haideți să o luăm cu începutul. O să îi dau o gaură aici. Cred că îi dau cu asta, că e mult mai rapid. Unde ești? Ok. Și iau o chestie de asta. Și băgăm aici în mijloc. Că sper că nu iese. Ok. Stai să vedem. Celălalt e mai puțin flimsy. Da, asta e ca o floare, așa. Și ăla e ca o floare, dar totuși. Sau să-l pun pe asta. Nu. Până la urmă rămâne asta. Ok. Perfect. Așa, ăsta îl bag aici. Și va fi așa. Problema e că e mult prea mare. E mult prea mare. Și dacă mai am vreunul micuț. Ăsta e mai mic. Ăsta e mai mic. Mai am ceva micuț pe aici. Da, până la urmă ăsta este mult prea mare. Așa că o să-l scot. Și atunci poate pun floricica asta. Haideți să vedem. Dar înainte să văd. Asta ar merge. Deși cred că e mult prea voluminoasă. Ce părere aveți? Un mileu n-ar fi așa de voluminos. Am găsit, era ăsta mic. Nu credeam că l-am folosit, dar nu-l folosisem. Ok, perfect este. Perfect. Ha! Ok, și arată foarte bine și nici nu se mai lipească de el. Ok, aici. Aici nu mai punem nimic. Aici avem deja un mileu. Mai vreau vreun pochet ceva. Aici am asta. Aici deja am o chestie. Și aici aș lipi niște margarete din astea. Dar aici deja am pana. Ok. O aș lipi aici. Da.
Ok. Și așa arată. Eu zic că e bine. Pe partea apar florile și pe parte pana de, nu știu ce, porumbel, cred. Asta este așa. Asta este, ok. Asta este aici. Oare aș mai pune și în zona asta? Aș putea să pun niște margarete mai mici. Văzusem ceva. Aici, în chestiile astea, asta e deja la decorațiuni, dar acum că tot le-am văzut, am astea agrafe și astea erau de când eram mică. Deci, cred că sunt de pe vremea comunismului, dacă nu mă înșel. Și am chestiile astea roz. Vreau să văd dacă merge să le bag. Numai că astea sunt destul de aproape de... Da, nu. Sunt destul de aproape de margine, iar găurile la pagină nu sunt. Ok, aș putea să le pun aici. Nu? Și ar fi ceva cu care se poate, eu știu, decora vreo pagină. Ok. Că e chiar în tonul culorilor. Ok. Ok, ok, hai că până mă apuc eu trece baba colaci. Aici. Am zis că pun chestia cu margarete. Florile astea, sincer, le-aș băga în buzunare sau undeva, dacă vrea cineva să-și decoreze cu ele. Dar nu găsesc aia cu margaretuțe. Aici. Ok. Și ar fi aici așa. Sau ar merge tot alea. Sau aș putea să pun și într-o parte și în alta cu margarete din astea albe. Cred că așa și fac. O să tai aici, în zona asta. Și pun pe margine, pe marginea hârtiei. Problema e că ăsta se dă... Da. Problema e că ăsta se deschide. Deci nu. O să pun o dată aici. Și îl tai în zona asta. Și atunci o să pun aici separat. Iar aici, la fel, o să tai în porțiunea asta. Ok. Și în zona asta mai vin încă 3. Că dacă îl lipesc așa, ăsta nu se mai deschide. Deci încă 2 ar mai veni în zona asta. Deci o să tai o margaretuță din asta. Și eventual asta o să o pun aici în colț. Ok. Am rezolvat-o și pe asta. Haideți că v-am înnebunit cu mișcatul. Invers. Ce face aici? Ok. Nu, da. Ei, nu vrea? De ce nu vrea?
Ok. Acum, pe partea cealaltă este lipit ăsta, deci ar merge direct sau să nu mai pun. Parcă n-aș mai pune, că îmi place cum arată așa. Ok, în partea asta avem ăsta care nu e decorat absolut deloc, cu nimic. Și ce am avea aici? Aș mai avea floarea asta și aș mai avea mileul ăsta. Cred că ăsta l-aș prinde aici cu un... Dar aș vrea să pun ceva aici totuși. Cred că tot un șir de margaretuțe din alea mici sau... Am chestia asta pe care am luat-o tot de la, cred că tot de la Kik, cu pompom și cum astea cu buline așa, astea sunt tot așa buline, mă gândesc să pun chestia asta. Problema e, stați, alta este că dacă pun în partea asta nu se mai deschide, deci voi pune din partea asta. Deci de aici încolo. Adică voi pune ceva de genul. Chiar dacă vine peste floare, nu vine foarte mult. Deci voi tăia până aici. Ok, o să lipesc asta aici. Trebuie să mă culc mâine de vreme pentru că trebuie să merg la poliție. Pentru ce schemă am pățit. M-au chemat acolo pentru declarații. Cred că mai bine stăteam pe fundul meu, că e degeaba oricum. Oh, ce am făcut aici? Oh, ia priviți ce frumos arată. Nu? Perfect. Ok. Ăsta o să-l prind aici. Și chiar dacă... aș putea să-l prind cu o agrafă din asta. Că, de exemplu, îl pot muta, asta să-l poată prinde. Și aș putea să-l prind cu una din asta, cu flori. Am una așa pe mov. Și îmi trebuie asta și să-l punem undeva mai la mijloc. Să-i dăm o gaură. Sper că nu are vreo floare, nu. Ok. Bun. Ok. Perfect. Și am ajuns în partea asta, unde să vedem ce mai punem, dacă mai punem ceva. Aici, pe partea asta, aș mai putea să pun un trim, ceva. Astea două, asta are, asta nu. Aici, de exemplu. Aici deja am o chestie. Dar o să mai las și pentru, da, să mai, că asta visesem că mai las și pentru persoana respectivă să decoreze. Mă gândesc că mai am un din ăsta. Și poate ar fi frumos să lipesc mileul ăsta aici, doar în porțiunea asta. Ce ziceți? Care mai sunt? Mai e asta. Aici tot așa aș pune un trim. Cred că aici ar merge oare din aia. Da, nu că vreau să mai pun și charmuri, mai am și chestia asta pe care aș mai pune aici. Hei.
Da, o să văd după aia. Asta am o floricică aici undeva. Mai am oricum și flori din celelalte. Nu. Nu, cred că pe aici o să mai decorez și cu flori din astea. Că am destul de multe. Perfect. Așa rămâne. Acesta este videoclipul. Eu o să le cos astea în afara camerei, că nu sta să pierdem vremea. Oricum o să le fac mâine pe ziua, după ce vin de la poliție. Și mâine, adică în clipul următor, opa, stați că am luat o mulțime de chestii cu mine, o să pictez chestiile astea și apoi o să cos semnăturile. Da, asta o să fac în clipul următor. M-am apucat să decorez aceste pagini și m-am gândit că poate vreți să vedeți. Am cusut batista asta. Nu știu dacă am cusut-o cum trebuia, dar asta e, eu am cusut-o. Am cusut și chestia asta. Acum, sincer, pe spate nu prea îmi place cum e. Și așa că mă gândesc să pun o bandă, ceva din benzile acelea pe care le am, dar o să văd. Însă am făcut aici buzunărelul. Ce mai trebuia să fac? Aici am pus pe pagina asta, am cusut perdeluța asta. Nu știu dacă mai vreau să pun ceva. Am lăsat pe spate aici, eventual cine vrea să-și pună diverse chestii, să le prind acolo de perdeluță. Problema e că făcusem aici și am făcut acest belly band cu șervețele. Am pus șervețelul ăsta pe hârtie și apoi am decupat. Însă mi se pare cam prea simpluț. Și mă gândeam să mai pun ceva. Stați că aici cred că știu ce voi pune pe spate. Ori asta, ori chestia asta. Aș putea o pune așa. Nu-mi place că e ăsta lipit. Dacă aș putea să-l dezlipesc, dar nu cred că mai pot. Sau aș putea să pun chestia asta. Deci asta cred că am luat-o de la Kik. Cred că da. Trebuie să mă mai duc să mai iau, că îmi plac mult astea. Și nu găsesc tot timpul. Cred că mai degrabă mi-ar plăcea așa. Da. Așa că o să lipesc chestia asta ca să termin cu pagina asta. Problema e că nu știu cum măsa le-am făcut atunci și le-am făcut seara. Și cum nu prea văd, am făcut numai nebunii pe aici. Dar asta este. Încercăm să le salvăm. Hopa. Ok. Aici nu știu dacă cred că n-am pus aici sau. Ok. Și să pun și aici, în partea asta de jos. Și mă gândesc oare pompomul ăla să-l pun... Ar merge să pun pomponul ăsta aici, în partea asta? Sau e prea mult? Da, prea mult. Prea mult pentru că e și chestia aia. Ok, ăsta o să-l tai aici.
mă gândeam acum să fac lucrările acelea, adică cele chestiile pe care vreau să le pictez, acelea cu șervețele. Și asta voi și face, dar vreau să și decorez. Și deci nu vă imaginați, 2 zile am muncit numai să îmi aranjez toate lucrurile de pe peste tot. Deci, Doamne, câte chestii poți să ai pentru crafturile astea. Chiar vorbeam cu Andreea, că 1001 de nebunii strângem, Doamne Iisuse. Dar ce să faci, că ăsta este hobby-ul nostru, nu? Asta este. Și cred că și al vostru dacă sunteți aici pe canalul ăsta. Așa că am stat 2 zile să strâng toate nebuniile și nu am mai făcut absolut nimic din tot ce îmi planificam, însă am reușit să îmi eliberez în atelier. Așa că atunci când voi veni de la Pitești, că iar plec la Pitești, bineînțeles, nu am cum să nu plec. Când voi veni de la Pitești, o să intru în atelier. Cred că cel mai târziu este anul ăsta când intru, dar asta este. Ok, deci așa este. Chiar îmi place cum arată. Nu știu dacă aș pune și aici, pentru că aici nu mi se pare că arată așa rău. Aici a fost hârtia subțire și mi s-a părut că a cam tras de ea. Ok. Perfect, deci asta am terminat-o și am terminat și chestia asta. Astea o să le pun, nu știu, undeva pe aici. Deci e dezastru, vă zic că e dezastru. Aici, practic, am terminat-o și pe asta. O să văd dacă o mai decorez cu ceva, dar nu acum. Problema este acest belly band. Și mă gândeam că am chestia asta, care chiar îmi dă un vibe de grădina secretă. O să o tai eu drept. Eventual pe aici. Și aș putea să o pun ca și belly band. Asta este un tapet. Și este un tapet vintage, cred că chiar de prin 1950 și ceva, nu mai știu exact. Știu că aveam unul din 1950 și unul din 1970 și. Și mă gândesc că ar fi frumos să pun un tapet din ăsta, floral. Haideți să vedem cam cât ar veni. Ok. O să-l tai aici. Da, și asta am făcut eu. Din păcate, nu am mai putut să fac absolut nimic. Singura chestie pe care am făcut-o a fost să lipesc șervețelele pe hârtie și n-am lipit multe. Am lipit numai cât m-am uitat la un... și bineînțeles că am tăiat-o prost. Cât m-am uitat la film, așa că nu vă gândiți că am făcut nu știu câte. Este destul de complicat să lipești șervețele din astea, adică șervețelul întreg pe A4, trebuie să combini hârtiile și, da, adevărate nebunii. Acum am tăiat ăsta prea jos. Nu știu ce aș vrea să pun de desubt. Să vedem dacă ar merge ceva. Și asta, nici asta nu e tăiată drept, dar mai am. Că aș vrea ceva care să-l scoată puțin în evidență. Nu, asta este prea mic. Asta este prea subțire. Să pun un din asta, se combină prea mult cu pagina. Oi, l-am pe ăsta. Deci ar fi ok așa. Ce ziceți, merge? Sau era mai frumos ăla cu roz? Parcă arată mai bine asta cu roz. Ok, aveam un creion pe undeva.
ca să știu cât să tai. Ok. A, și jos. Acum nu știu asta dacă e drept aici. Dar ar părea drept. Ok. Aș vrea să termin jurnalul ăsta, sincer, înainte de a pleca la Pitești. Acum nu știu dacă mi iese. Că vedeți cum e. Mâine este luni. Nu știu dacă voi reuși să fac ceva. Pentru că am în plan multe chestii să rezolv înainte să plec la Pitești, așa că da, sper să reușesc. Haideți să vedem. Oh, mamă, ce am nimerit-o! Ok. Deci ăsta ar veni aici. Unde e? Aici. Așa, și parcă pe margine aș pune ceva dantelă. Trebuie să-mi caut dantela. Ok, o să pun chestia asta, care e o dantelă de prin anii 90. Și după aia parcă aș mai decora cu ceva. N-aș lăsa numai așa un simplu belly band. Acum o să pun aici pe margine. Și o să pun așa câte jumătate. Oricum dacă e, cred că invers era. Dacă e o să mai tai din ea. Ca și lungime. Cred că e mult mai lungă. Cel puțin, dar nu știu dacă o voi mai tăia, pentru că oricum pagina asta este mai, da, mai mică decât toate celelalte. Așa că o să o las așa, să iasă în afară. Ok. Și să o pun și pe asta. Nu știu. Cred că asta este partea. Dar cel puțin zic să o tăiem la aceeași dimensiune. Ok. Și aici la fel. Perfect. Iar apoi o să lipesc asta. Asta se ia, este ca un sticker, dar eu o să-l... Deși aș putea să iau chestia aia și să-l lipesc direct. Pentru că are deja lipici acum. Nu știu dacă lipiciul lui prinde pe material. Vai, ce e de puiuții mei. Nu știu ce se întâmplă acolo. Okay. Oh. Da, din păcate l-am pus prea... Trebuia invers să-l pun. Dar nu e nimic. Ok, văd că s-a lipit și pe material. Iar în partea asta de jos și de jos și de sus și poate și între ele aș pune niște flori, pentru că am florile astea și mă gândesc să le folosesc. Am și o păsărică și aș putea să pun aici
Pentru că e writing board-ul acela pe care l-am făcut prima oară și dacă pui ăla peste toate chestiile astea, o să poți scrie peste ele, deci nu va fi o problemă. Nu știu ce aș pune jos. Mi se pare că nu prea merg toate chestiile astea. Adică verdele ăsta, nu știu, nu prea îmi place cu... Dar dacă pun astea prea mari, am ceva mai micuț, grenașa. Am adunat lemnele astea din parc și vreau să văd dacă merg. Astea sunt coși din alea foarte, foarte subțiri. Și aș putea să le pun nu neapărat drepte, ci așa mai înclinate. Dar vreau să fie puțin dreaptă, nu vreau să fie... Ok, cred că asta ar merge. Ok. Și o să tai, dați că îmi trebuie o altă foarfecă pentru că altfel îmi stric toate foarfecile. O am pe asta care nu taie ea prea bine. Da, cred că pe aici ar fi ok. Asta e ca o hârtie de groasă. O să o tai așa mai, să nu fie chiar dreaptă. Ok. Yay! Mă gândesc că îmi place chestia asta și o să o lipesc aici, în interior. Acum pare rău că am lipit astea tot în interior. Să o pun tot aici, în zona unde este asta. Oricum ar fi, ăsta tot rămâne, deci asta este. Ok, o să lipesc în partea asta de sus și de jos, sau? Cred că o să lipesc pe carton. Ok. Doamne, cât îmi place sticluța aia, deci nu vă imaginați. Chiar mă uitam cu Andreea la Action, că eu credeam că este deschis și aici în Sibiu, dar se pare că nu este. Așa că o să încerc să văd dacă reușesc să mă duc în Pitești. Deși nu prea cred, dar să sperăm. Nu știu cum o să stea asta de lipit. Ia asta să vedem, că s-ar putea să am o problemă cu îndoitul ăla. Asta e ok, dar ăsta... Oh, bun, e ok, perfect. Da. Vă ziceam că aveam impresia că e deschis și aici în Sibiu, încolo. Nu e deschis, așa că trebuie să mă duc la Pitești. Din păcate, la Pitești nu știu dacă reușesc eu să ajung, dar o să încerc. O să încerc. Dacă nu, când o să vin de la... că sper că vedeți ce fac eu aici. Când o să vin de la Pitești, o să merg la Alba Iulia, că am văzut că acolo mai este deschis. Cred că trebuia mai mult lipiș, cred că trebuia să pun de la ăsta. Mai ales că astea sunt alte materiale. Dar ce am văzut, și vorbeam și cu Andreea, Acționul ăsta nu are toate produsele care sunt în Acționul din Franța. De exemplu, lipiciul ăsta nu există.
Există unul din ăla de textil și cam atât. Așa că nu știu ce să zic. O să vedem când mergem acolo. Asta trebuia să-l pun mai înclinat, dar din păcate l-am ratat. Haideți să vedem, să băgăm o chestie din asta. Asta parcă era mai mică. Cât de mică poate fi? Că nu vreau să fie lipit aici. Ok. Perfect. Acesta l-am făcut, dar mai vreau să pun o floare, ceva aici, nu știu, ceva parcă îi lipsește. Deci, ăsta va fi un belly band cu 1000 de materiale. Haideți să vedem ce am aici. Aș fi vrut o floricică mai mică. Că sincer n-aș vrea să acopăr florile alea. Dar nu cred că am mai micuțe, însă am fluturașii ăștia și mai am ceva. O, mai am fluturașul ăsta mai mare. Pe ăsta l-am făcut pentru că am vrut să fac un tutorial cu fluturași așa, dar n-am mai apucat. Săracul a stat îndoit în toate direcțiile. Și arată așa, cu 100 și 1000 de materiale. Să-mi ziceți dacă v-ar interesa. Dar nu o să-l pun pentru că e mult prea mare. Ia să vedem dacă mai găsim fluturași. Și să pun unul, aș vrea unul mai diferit, adică de altă culoare. Dar vroiam mai micuț. Se pare cam prea mare. O, eventual aș putea face și așa. Și să lipesc aici în părți. Și să pun unul de altă culoare în mijloc, dar unul mai micuț. Eventual verde. Și ar fi și ăsta, dar ăsta este mult prea mult. Mult prea mult și mult prea mare. Nu, tot ăsta am scos. Mă gândesc, oare n-ar merge două flori mai bine așa? Nu, că acoperă. Ok. Ok, o să las fluturașii așa cum sunt. Și îi lipesc doar așa puțin ca să nu știu, să nu iasă lipiciu și pe partea cealaltă. Deci a început o furtună afară, nu vă imaginați. Ok, haideți să vedem. Cred că ăsta îl pun aici. Și ăsta o să-l pun aici așa. Că oricum am acoperit din greșeală floarea aia. Sau să-l las așa. Dar sunt foarte fain fluturașii ăștia. Mă bucur mult că am găsit fața aia de masă și am reușit să o decupez. Am impresia că în totalitate. De asta am zis că decât să mai îmi iau să pictez la Pitești, ceea ce nu o să se întâmple vreodată în vreo eră, mai bine îmi iau chestii din astea mai ușurele, cum ar fi decupatul de pe materiale, de prin reviste, și am văzut că v-au plăcut videoclipurile alea
pe care le-am făcut cu decupatul din reviste, iar eu am foarte multe reviste pe care trebuie să le decupez pentru că îmi ocupă spațiu în dulapul acela de journaling. Din păcate, trebuie să îmi fac spațiu acolo. Oh, așa. Ok. Și parcă ar mai trebui ceva micuț aici. Dar ce? Sau să-l las așa. Și ar veni așa. Ok. O să-l las așa. Să vedem să nu se lipească. Perfect. O să-l las să se usuce. Și între timp o să strâng chestiile astea și o să pun hârtiile alea pe care vreau să le pictez. Ok, am găsit chestiile astea de la Andreea, de la Vintage French Inspirations. Aveți canalul ei în descriere și vreau să văd dacă găsesc așa ceva mai micuț, care să-mi dea un vibe de grădină secretă. Și cred că am și văzut ceva micuț, micuț. Căsuța asta. Cred că e prea mult totuși. Da, să vedem ce avem aici. Aș avea floarea asta. Mult prea mare. Da, să vedem, ca să pun deoparte tot ce e micuț așa. Cred că ăsta ar merge și eventual să pun aici o chestie. Asta mi se pare că ia prea mult din... Și asta. De ce nu găsesc? Oh, am albinuța asta. Oh, perfectă. Și aici Bloom and Grow. Dar unde să pun? Aș ține cuvintele astea pentru altă chestie. Mai am pasărea asta. Dar cred că aglomerez foarte mult. Nu? Nu știu, ăsta vă place aici așa? Sau ia din toată chestia asta? Aș putea să pun ăsta. Cred că mai degrabă așa ar merge, nu? Ce ziceți? Nu. Nici asta. Da, astea nu. Astea eventual le pun pe tag-uri. Uf. Nu știu ce părere aveți. Vă place așa? E cam prea încărcat, mi se pare. Cred că o să le lipesc așa și... Mai vedem. Da, era scandal la rândunele, la Lăstunaș, pentru că a venit ploaia. Și săracii probabil erau speriați sau ceva. Ok, și mai pun și albinuță. Oh, perfect. Chiar îmi place. Dacă mai aveam o buburuză sau ceva aici. Aș avea, da, am din alea înalte. Și
din păcate nu mă ajută cu nimic. Dar o să las așa. Eu zic că ajunge. Ok. O să bag astea și mă apuc de pictat. În sfârșit mi-am pus tocătorul ăsta, că altceva nu e. Dar sincer îmi place tare mult. Pentru că vreau să încerc să-mi curăț chestia aia verde, materialul ăla de tăiat, sper să și iasă și o să-l folosesc pe ăla doar pentru tăiat, nu mai folosesc pentru pictat, pentru nimic. Și Andreea de la Vintage French Inspirations mi-a trimis această cutie cu acuarele. Ieși. Și vreau să o încerc pe... are și pensulă. O are o din asta de apă. Nu vreau, pentru că nu-mi plac astea cu apă. Vreau să o folosesc. Pentru că, nu știu cât vedeți, pe ăsta este un auriu. Am pus șervețel auriu și se vede încă scrisul. Așa că mă gândesc să pun un gesso. Să încerc să folosesc gesso ăsta. Și apoi o să folosesc... acuarela. Gesso, diferența între gesso și acrilicul ăsta alb este că nu acoperă foarte puternic. Nu este un acoperitor foarte puternic și îți permite să și scrii peste el. Acrilicul ăla alb nu prea îți permite chestiile astea. Da, e cât de cât transparent, încă se vede ce este de desubt, deci nu acoperă în totalitate. Așa că o să dau cu ăsta peste zonele astea unde este scris, dar n-aș vrea să acopăr fix chestiile astea, știți, frunzele și toate astea, oricum cred că s-ar vedea în continuare dacă le-aș acoperi. Da, totuși. Ok. Și ce vreau să mai fac apoi? Aș vrea să dau niște stropi cu culoarea asta, acuarela asta. Parcă nu îmi plac chestiile astea, sau cel puțin vreau să le estompez cât de cât să nu se mai vadă foarte mult. Că șervețelul ăsta pe care l-am folosit nu este foarte, nu știu, nu acoperă ca celelalte șervețele. O să încerc să mai bag și pe aici printre frunze. Da, așa câte puțin. Ok. Și va trebui să las să se usuce până mai acopăr și și pe celelalte șervețele, pentru că vreau să acopăr pe toate. Nu vreau să las așa să iasă în evidență chestiile peste care am pus șervețelul. Ok. O să las să se usuce și aș stropi sincer cu ceva auriu. De aici. Aici am și chestia asta. Am zis că în zona asta aș acoperi scuze, aș acoperi cu ceva stickere sau nu știu, ceva altceva decât cervețel. Stați, că știți că eu nu pot să fac în același timp când și fac lucruri, mai ales când sunt cu acest cuțit în mână. Cutterul ăsta e din ăla de taie. No. Ok. Ok. Și ar veni un pochet așa aici. Însă vreau să tai excesul ăsta de șervețel. Da, îmi place tare mult cum iese când pui șervețele peste plicurile astea de
măști pentru față, pentru că încă se vede ce e în spate și, nu știu, îmi dă așa îmi place cum arată, ca să fiu mai pe românește. Asta să vedem de ce nu vrea să taie asta. Perfect. O să acopăr și aici, tot așa cu gesso. O să acopăr cam toată zona asta. Dar o să las flutura și astea, chestiile astea care sunt din șervețel. Pe pagina asta nu aș vrea să acopăr tot. Aș vrea doar așa pe margini și eventual în partea de jos. În partea de sus aș vrea să las totuși culoarea paginii. Să fie așa ca o ceață, zic. Dar să reiasă totuși florile. Și să fie așa, nu știu. Ca o ceață, da. Oricum și dacă dau peste flori este ok. Pentru că o să vedeți că se usucă așa cât de cât transparent. Și cred că ar arăta bine chiar dacă este peste flori. Ok. Și așa arată. O să intervin aici destul de mult pentru că vreau să fie cât de cât cam în aceleași tonuri de culori. Deci s-ar putea să nu știu exact ce voi face, dar aș vrea să nu fie separat aici. Și vreau să las pata asta de la foaia de ceapă, așa că o să văd după ce se usucă cum arată. Însă cred că s-a uscat ăsta. Da, și după cum vedeți, s-a estompat cât de cât, dar încă se mai vede. Dacă dădeam cu acrilic, chestiile astea nu se mai vedeau. Haideți că v-am mai apropiat. Pusesem chestia asta galbenă aici și am zis că aș fi făcut... Oare galben era? Nici nu mai știu ce era. Făcusem aici chestia asta. Pusesem o floare de asta cu verde și aveam o chestie cu verde aici, așa. Pentru că nu aș vrea să se vadă scrisul și aș vrea să acopăr cât de mult. Sau aș putea să pun cu verde asta, pentru că e prea apropiat tonul acela de galben. Băi, stai. Ok. Și aș putea să pun
floarea asta mică. Trebuie să fiu atentă să nici nu acopăr girafa. Deci să pun floarea asta mică undeva aici. Și eventual o să duc puțin mai sus. Și aici așa. Ce ziceți? Arată bine? Aș vrea să se spargă puțin, dar înainte am... cred că astea ar fi mai bune. Am agrafele astea și le-aș pune înainte să le lipesc niște agrafe să arate așa cât de cât ca un, nu știu, ca un centru așa, să nu fie gaura asta goală. Scuze. Am zis că sunt alergică, nu mai rezist. Asta săraca e distrusă. Hai să vedem. Și arată foarte bine chestiile astea. Nu? Cred că arată ok. Nu știu dacă aici ar merge. Să bag eventual... Stai să văd unde am pus eu chestia aia de dat găuri. Că era pe undeva. Ok, haideți că cred că mi-am aruncat-o la gunoi pe cealaltă pe care o aveam și asta e cea din... pe care o luam la Pitești când plecam. Așa că aia trebuie să mă mai duc să mai cumpăr de la magazinul ăsta chinezesc. Nu mai știu ce vreau să fac. Vreau să dau o gaură aici. Pentru că am căutat mult prea mult chestia asta și am mai făcut și alte lucruri. Nu știu dacă merge. Poate mă și înțep. Știți ce mă gândesc? Dar nu am una mai roz care să fie mai... Ok. Haideți să vedem dacă intră. Ce credeți că intră? Da, nu. Nu merge, dar am... Văd unde sunt celelalte. Am astea. Haideți să vedem. Deci, bineînțeles că le-am pus pe invers. Doamne! Aș pune una... Dar nu știu dacă am numai inimioare așa, dar nu contează, nu? E și floricica, perfect. Ok. Să vedem că poate... perfect, astea au intrat pentru că sunt micuțe. Nu mai știu exact de unde am luat eu astea. Cred că tot de pe la Jumbo. Va trebui să mă mai uit. Să văd că poate mai există din astea. Oh, perfect. Nu e ea chiar în centru, dar nu contează. Ok. Fluturașului ăluia îi trebuie ceva. Dar ce-i trebuie? Ok, mi-am adus cutiuța cu toate chestiile pe care trebuie să le folosesc în acest jurnal. Opa. Și haideți să vedem. Ar trebui... Cred că totuși ar fi ok un fluturaj din ăsta peste, nu? Cred că ar fi chiar ok. Opa. Zboară ochii peste tot. Stai să vedem. Așa. Bun, haideți să le lipim că după aia nu mai știu exact ce și cum. O să folosesc ambele.
lipiciuri. Sper să mai meargă asta. Ok. Aici nu contează care cum e. Aș vrea să termin paginile astea de făcut ca mâine să pot să fac să cos în jurnal și eventual să fac și efemera. N-aș vrea să fac foarte multe efemera. Am deja câteva și așa că o să folosesc ce am. Am și câteva chestii vintage și câteva chestii pe care le-am mai cumpărat. Și aș vrea să pun și paginile în ierbarul acela, că nu mai îmi venea cuvântul. Care să o pun deasupra. Da, să mai încerc o dată să le aranjez. Ok. Și cred că ar mai trebui aici ceva. Dar tot una verde. Tot o din asta. Cred că ar mai trebui, stați că aveam pe undeva, o frunză din asta de palmier. Ok. Și acum le luăm pe astea două, pentru că astea sunt cele care vor fi jos. Și o să lipesc doar aici în mijloc. Ok. Perfect. Să lipim și asta, chiar dacă are chestia asta nu mă deranjează. Ok, și asta ar trebui să fie undeva. Asta să le mai pun pe astea odată. Ok. Și așa arată pe partea asta. Chiar îmi place cum este. Nu e nici foarte ieșită în afară. Problema e ce fac aici pe spate. Aici pe spate să las așa, pentru că nu știu exact ce aș... Aoleu, toți ochii ăștia ies. Pun niște ochi aici. Niște frunze, niște flori. N-aș vrea să fie nici foarte așa bulky, că să nu iasă în afară. Sau am floarea asta. Aș putea să o pun pe asta. Să o centrez într-un fel. Și aș prinde-o numai în partea asta de deasupra. Adică aici aș lăsa porțiunea asta liberă pentru washi tape, ca să o prind de pagina pe care vreau să o pun. Și cred că o să o prind așa aici.
O să o lipesc doar aici în centru. Și ea se aplatizează. Ok. Așa și fac. Punem aici lipici. Deci lipiciul ăsta nu-l mai dă jos nimeni. Decât dacă vrei să rup cu tot cu chestie. Ok. Perfect. Oh. Cea mai bună idee, ca să nu ne mai complicăm, pentru că tot este cu grădina secretă. Și aici în spate aș putea să pun și o pană. Aici în spatele... Da, nu, că e prea mult. Aș putea să pun un năsturel din ăsta ca fluturașul aici. Sau ce mai am? Ceva care nu e foarte ieșit în afară. Aș putea să pun iepurica asta. Asta e cu adeziv, dar nu știu dacă lipește adezivul. Haideți să vedem ce mai am aici. Scuze, v-am mișcat. V-am mișcat. Mai am un iepuraș. Mai am și un fluturaș. Oh, mai am un fluturașul ăsta. Sau aș putea să pun iepurașul ăsta aici și pe ea aici. Și să vedem ce mai avem. Vedeți că până la urmă au căzut toate alea aici. Toți ochii ăia. Mai am și chestiile astea. 3 mai am. Dar astea sunt prea, nu știu. Nu vreau să fie foarte, foarte proeminente. Stați că mi-am adus aminte că am animăluțe aici. Ok. Am aici animăluțe. Și anume, haideți să mut chestiile astea de pe aici. Deci ar fi iepurașul ăsta. Parcă îmi place și iepurița asta. Sau mai am un iepuraș aici. Și ăsta e mult mai mare și ar acoperi și chestia asta. Ok, și aș avea și o buvniță. Ce mai am? O veveriță. Aș vrea să pun exact unde sunt scrisurile astea și care se văd. De exemplu, aș acoperi asta cu balea. Dar veverița e prea... Aș putea pune buvnița asta. Și să o lipesc doar pe porțiunea asta unde e... Adică să o las aici cu capul sus, cu ochii și să lipesc doar partea de jos a corpului. Ce părere aveți? Voi vedeți ceva ce fac eu aici? Că m-am dus foarte jos cu el. Ok. Și atunci n-aș mai pune asta. Cred că ar arăta bine. Și chiar are un vibe de grădină secretă. Pentru că sunt 1001 de animăluțe. Ok, o să lipesc iepurașul și ăștia sunt 2D, deci nu va fi foarte mult... v-am lipit și pe... Și pe asta. Nu ar fi trebuit și pe ea, dar... Ok. Și pe ăsta îl lipesc, dar ăsta vreau să-l lipesc direct pe chestia asta. Nu mai vreau să lipesc pe floare. Ok. Bun.
Și bufnița tot așa. Vreau să o lipesc și am zis că de la ochii în jos, dar care parte? Cred că lipesc pe partea asta. Sunt foarte faine chestiile astea 2D de lemne. Nu mai știu de unde le-am luat. Trebuie, dacă mai găsesc, să mai cumpăr. Ia priviți! Și așa arată pe partea asta. Perfect, am terminat-o și pe asta. Acum mai am o problemă. Pe pagina asta am prins asta rândul trecut și mă gândesc că mi se pare prea totul alb și parcă aș mai sparge cu puțină culoare și aș prinde chestia asta pentru că tot am făcut-o. Dar cu ce să o prind? Pentru că dacă pun lipici, iese pe partea cealaltă. Dar cu altceva nu am cu ce să prind. Deci o să pun lipici și o să pun doar aici pe mijloc. Nu pun nici foarte mult. Și să o așez cât de cât la mijloc. Că parcă îi schimbă, nu? Parcă îi dă un alt aer. Nu știu, era totul prea ton în ton, alb pe alb. Aș fi putut aici să mai pun ceva așa ca o bandă care să scoată chestia asta în evidență. Dar aș avea niște chestii, că am benzi. Trebuie să pun ceva care să țină aici. Nu prea riscăm să rupem. Am niște benzi pe aici, după cum știți. O mulțime de benzi chiar, stați că nu stă aici. Ok, aș vrea să încerc cu mov chestia asta. Deci în 4 cutii am puse toate chestiile astea pe care le folosesc în jurnalul ăsta. Ei, în 4 cutii nu vă închipuiți cât caut după ele. Haideți să vedem. Aș fi vrut cu asta. Acum nu știu cum merge cu toată chestia aia. Parcă era totuși bine roz. Dar nu, am numai un alb cu roșu. Na. Ce părere avem? Ne place? Nu știu deloc cum să zic că parcă nu mă încântă. Nu-mi place cum vine. Deși asta o avusesem în cap când m-am gândit la faptul că vreau să pun ceva acolo. Mă gândesc, da, să vedem. Oare o asta albă ar merge? Sau mai am chestia asta, care e așa din organza. Și e mov așa. Haideți că o am și pe asta. Cred că până la urmă o să o pun pe asta. Problema e că nu știu cum aș vrea să o pun. Și cum o prind. Aia e problema. Că o să se lipească totul de... Parcă ar fi ok, nu? Asta. Mai am chestia asta. Dar mi se pare mult prea roșie. Mult prea roșie și mai am chestia asta cu căpșuni, dar nu știu dacă mi-ajunge. Da, da. Ar mai fi și asta. Asta ar fi mai lată și practic s-ar vedea mai mult.
Problema e... Sta să vedem. Că poate fac altfel. Să fac așa. Nu e prea mult? Mi se pare cam prea mult. Nici nu știu ce să mai fac. În fine, o să las și mă mai gândesc dacă mai pun deocamdată. Haideți că s-a uscat. Deci, asta îl las, l-am terminat și pe ăsta. Mai am chestiile astea. Și astea vor fi efemera. Dar am zis că vreau să pun ochii. Unde sunt ochii? Aici. Mi-au căzut toți ochii peste tot. Mă uit din ăștia cu inimi. La ăsta nu cred că am cum să pun. Eventual să-i pun aici ca un tatuaj, nu? Dacă aveam o floricică ca un tatuaj, de o chestie micuță. Dar nu cred că am. O floricică, ceva ca un charm, ceva. Nu. Da, nu știu, dar la ăsta, haideți să vedem dacă îmi place cu ochii așa bulbucați mari. Ce ziceți? Cred că ar ieși fani, nu? Față de doar așa. Sau mai am ochi mai micuți. Să vedem și mai micuți cum sunt. Ăștia numai roșii. Ăștia roz nu mai știu, cred că au căzut pe peste tot. Haideți să vedem. Ori așa. Sau așa roz. Cred că îmi plac mai mult așa mari. Ok, haideți că îi prindem. Restul o să lipesc, o să fac mâine, îmi fac cu efemera, dar vroiam să prind ochișorii, că tot i-am găsit acum. Ok. Ok, iar la ăsta ce să-i prindem? Un ochișor cu o inimioară aici, aici jos. Sau o inimioară aici, undeva ar trebui să-i prindem și lui o inimioară. Dar vedem. Vedem. Ok. Deocamdată atât cu astea, o să le pun deoparte, mâine o să mă ocup de ele.